Garfield. O joacă de-a pisica și șoarecele. Și să nu te întorci până când nu înveți că n-ai voie să mă trezești. Bună dimineața, Garfield! Bună dimineața, Squeak. Cine a inventat ceasul deșteptător ar trebui făcut de rușine pe străzi. Salut din nou, Garfield! Salut din nou, Squeak. Nu ar fi o pedeapsă prea blândă. În loc de asta ar trebui să fie obligat să doarmă lângă un ceas deșteptător. Salut încă o dată, Garfield! Salut încă o dată. Îl văd prea des pe Squeak în dimineața asta. Aflu eu ce se petrece, dar numai după micul dejun, sau mai bine după ce iau prânzul. Am nimerit într-o conferință a șoriceilor. Ei bine, nu e problema mea. Asta e problema mea. Squeak! Ai chițăit? Uite-te ce e în farfuria mea. Farfuria ta e goală! Exact asta voiam să spun. Te rog, Garfield, bătrân, amic, vechi, prieten, te rog, fii înțelegător. Mi-ați păpat micul dejun. Toți acești șoricei, toți verișorii și unchii și nepoții nu aveau unde locui. Înainte locuiau cu toții într-o casă mare din cartier, dar a fost demolată. Mi-ați păpat micul dejun. Nu puteam să-i las în stradă. Nu puteam să-i alung afară pe frigul ăsta năpraznic. Afară sunt 33 de grade și tot mi-ați păpat micul dejun. Ascultă, Garfield, lasă-ne să rămânem și vom fi cuminței. Vom face totul pentru tine, te vom ajuta, vom fi servitorii tăi. Servitori? Ar fi frumos să am servitori. De acum înainte vreau strugurii descojiți. Descojiți? Descojiți. Și să scoateți și sâmburii. Și sâmburii? Asta zic și eu, viață. Dar nu cred că aș putea rezista mai mult de 20-30 de ani. Sau 20-30 de secunde. Repede, dragii mei, ascundeți-vă, repede! Garfield, ne-am întors! Da, din păcate. Care e problema? Dacă John află că această casă e plină de șoricei, va dori ca eu să... Am înțeles. Aici erai, Garfield. Sper că totul a fost bine cât timp am fost plecați. Da, așa a fost. Ei, dezinfectează-ți limba pentru siguranța mea. Cât timp sunt plecat, sunt mereu liniștit știind că ai grijă de casă. Și eu mă simt bine când ești plecat. Știu că nu vor apărea intruși, nici șoricei, mai ales șoricei. Nu simți miros de șoricel? Nu există niciun șoricel pe o distanță de 10 kilometri. Du-ți nasul la reparat. M-am plimbat mult cu Odi și tot timpul mă gândeam ce bine va fi când mă voi întoarce acasă și mă voi relaxa liniștit știind că nu e nicio urmă de șoricei, fiindcă nimic nu mă deranjează mai mult decât o casă plină de șoricei. Dar mai întâi să mănânc ceva. N-a fost deloc plăcut. A fost chiar...
Poate mai târziu vom comanda și o lasagna. Iar apoi... Garfield? Acela e un șoricel? Un șoricel? Unde? În mâna ta, acela e un șoricel. Care ăsta? Prefăte că ești o jucărie. Oh, nu, e doar o distractivă jucărie pentru pisici. Oh, e doar o distractivă jucărie pentru pisici. Kids, kids! Da, e drăgălașă. Mă duc să mănânc. Garfield a spus să ne ascundem. Oh. Garfield, mi-ai mâncat toți biscuiții? Să fugim de aici. Ce să mă fac cu tine? Am șoricei în dulăpior! Am șoricei în sertarul cu tacâmuri! Am șoricei chiar și în chiuvetă! Hei, pleacă de aici, eu fac baie. Te rog. Șoricei peste tot. Cum e posibil? Habar nu aveam. Ei bine, trebuie să merg să ud florile. Nu, nici vorbă, vină cu mine. Am văzut această pagină de internet acum câteva săptămâni. E o firmă numită Deratizator. Deratizator? Fii atent! Nu am putea accesa o pagină de internet de unde poți comanda pizza? Ai probleme cu șoriceii? De ce nu suni la Deratizator? Experții pricepuți vor veni în cel mai scurt timp și vor face absolut totul. Nu există șoricel sau șobolan care să poată sfida puterea firmei Deratizator. Pot fugi, se pot ascunde, dar nu pot scăpa niciodată. Deratizator, coșmarul șoriceilor. Ne puteți chema cu un simplu click. Nu-i voi chema deocamdată, fiindcă e scump și tu ești cel care trebuie să ne scapi de șoricei. E logic, tu ești motanul casei. Da. Ne vei scăpa de toți acești șoricei până la ultimul. Noi ieșim la o plimbare. Haide, Odi! Dacă mai văd un șoricel când mă întorc, chem firma Deratizator și voi plăti acea factură din banii alocați pentru mâncarea ta. Nu vei mai vedea lasagna pe masă ani întregi. Ani întregi? Ce barbarie! E ca și cum m-ar lăsa fără oxigen. Băieți, trebuie să plecați. Băieți, iuhu! Apel către șoricei, apel către șoricei! Squeak! Hei, cum l-o fi chemând a plecat, acum casa e numai a noastră. Nu, trebuie să plecați cu toții, chiar în această clipă, dacă nu mai repede. Nici vorbă, acesta e noul nostru cămin. Crezi că așa ne sperii? Dar șoriceii se tem de pisici. Celelalte pisici mănâncă șoricei. Ai de gând să mănânci șoricei, Garfield? Și gândul mă înfioară. Atunci se pare că vom rămâne aici. N-are rost. Nu pot face așa ceva. Ce să mă fac? Îmi voi pierde porții de lasagna pentru un an. John va suna la acea firmă de deratizare. Cea de pe internet, înfiorătoarea firmă Deratizatorul. Știu. Haide, Squeak, trebuie să-ți arăt ceva. Hei, îmi făceam un sandwich. Oh, e ceva important. Coșmarul șoriceilor. Ne puteți chema cu un simplu click. E înfiorător. Garfield, n-ai face asta. Ai dreptate, eu n-aș face asta, dar John ar face-o și o va face. Doar dacă ce? Dacă îmi urmați planul. Facem orice. Adună toți șoricei. Va trebui să facem o repetiție înainte să se întoarcă John. Garfield, ne-am întors! Au dispărut șoricei?
În ordine, se pare că nu am scăpat de șoricei. Ajunge! Sun la deratizator acum! Garfield, te-ai descurcat de minune. Evident. Cred că meriți o recompensă, dar nu știu care ar putea fi. Oh, palatul cu lasagna lui Luigi. Efectuăm livrări. Bună idee, Garfield! Voi suna și voi comanda o lasagna caldă. Dacă mai faci asta odată, ajungi în sac cu șoarecii. Garfield, a sosit comanda! Garfield! Repede, toată lumea înăuntru. Așa-ți mulțumim, Garfield. Cu plăcere. Sper să vă placă la Luigi. Cum să nu ne placă un palat plin cu lasagna? Pe curând! Un palat plin cu lasagna? Garfield! Lasagna! Ciudat. De obicei ajunge în 3 secunde. Oh, Luigi! Luigi! Unde ești? Aici erai! Luigi, trebuie să faci ceva! Trebuie să chemi un deratizator să ne scape de acești șoricei! Lasă șoricei, de acest mutant trebuie eu să scap! Cred că mă voi simți bine aici. Au dublat în limba română Petre Ghimbășan, Florian Silaghi, Alexandru Rusu, Cosmin Petruț, Sorin Ionescu, Răzvan Vicoveanu, Carina Bunea, Paul Zurbău, Adrian Moraru. Traducerea și adaptarea Stelian Mierluț. Dublajul a fost realizat pentru Minimax.